Pentru asta vin turiștii în România. Îmi doresc să văd din ce în ce mai mulți turiști în România, așa că vă rog să distribuiți acest clip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Astăzi vizităm cel mai mare centru de relaxare cu ape termale din Europa. Unde credeți că este acesta? La mai puțin de 20 de kilometri depărtare de centrul Bucureștiului. Terme București, o adevărată oază de plante exotice, piscine cu valuri și topogane cu apă termală de care poți să te bucuri chiar dacă afară sunt minus 25 de grade. Asta pentru că temperatura aerului în interiorul clădirii este întotdeauna între 29 și 30 de grade, iar temperatura apei este de 30-33 de grade, ideală pentru bălăceală și distracție. Așa arată vestiarele. Ne schimbăm acolo, destul de spațios, îl blocăm cu acest sistem și ne schimbăm. După care folosim brățara pentru a bloca. Este foarte simplu, ai venit, ai atins brățara și s-a deschis automat. Haideți să vă spun de ce este cel mai mare centru de acest gen din Europa. Se întinde pe o suprafață de peste 250.000 de metri pătrați și este împărțit în 3 zone importante: Galaxy, The Palm și Elyseum, fiecare având propriile facilități de distracție și relaxare. Am să vă explic imediat fiecare zonă în parte. În acest clip vom vizita fiecare colțișor din această incintă. O să fie ceva mai complicat cu filmatul în interior pentru că este muzică, dar o să filmez și o să vă povestesc afară. Vremea de astăzi este perfectă. Avem și aici afară piscine, 2-3 piscine văd. Mai avem una în depărtare acolo. Din câte văd eu se lucrează, o să mergem și acolo să vedem despre ce este vorba. Aici avem un lac. Foarte frumos. Mă așteptam să fie frumos pentru că am văzut imagini pe internet, dar una e când vezi ceva pe internet, alta este când vezi în realitate, când vezi cu ochii tăi. O să discutăm și despre prețuri, vom mânca ceva aici, așa o să vedeți și voi prețurile la mâncare. Din câte am văzut nu sunt exagerate, nu știu dacă sunt peste cele din centru vechi, rămâne de văzut. O să discutăm și despre ținută, ce trebuie să aveți la voi în cazul în care ajungeți aici. Andreea, cât e halatul? Scump, dincolo era mai ieftin. Este undeva la 25 de lei, dacă mi-amintesc bine. Prețurile exacte le vom vedea la final, pentru că în momentul în care intri în această incintă primești o brățară, după care tot ce consumi în interior se cumulează pe această brățară, iar în momentul în care ai părăsit incinta plătești. Dacă ai bani, dacă nu, rămâi la spălat vase. Interiorul are o suprafață de 34.000 de metri pătrați și poate găzdui simultan 4.000 de persoane. Totodată este și cea mai mare suprafață înverzită din România într-un complex de relaxare. Suprafața totală înverzită este de peste 180.000 de metri pătrați. Toate aceste plante pe care le vedeți acum în imagini sunt aduse de pe 4 continente și ocupă atât suprafața interioară cât și grădinile și terasele exterioare. Locul arată extraordinar. Mie unul îmi dă impresia că sunt în altă țară și văd foarte multe plante. Din informațiile pe care le-am găsit, ar fi în jur de 800.000 de plante, motiv pentru care este cea mai mare grădină botanică de interior și exterior din România. Au fost plantați peste 3.000 de arbuști, circa 1.400 de palmieri, specii variate din toate colțurile lumii, 1.200 de alte specii de copaci, peste 600.000 de flori, 40.000 de trandafiri, 60.000 de eunibus și foarte multe alte plante. Aici se lucrează, se fac pregătirile de vară. Au adus foarte mult nisip, iar din câte se vede, se vor mai extinde și în această parte, pentru că văd grămezi de nisip acolo în depărtare. Nu exagerez, dar cred că 70-80% dintre persoanele care sunt astăzi aici sunt străini, turiști străini. Iar asta este foarte bine, este un lucru bun. Dovadă că turiștii încep să vină și în România. Bine, acum fie vorba între noi, și prețul este mai mic față de alte țări europene. Iar pentru a asigura necesarul de lumină al grădinii exotice, spațiile vitrate sunt întinse pe toată suprafața clădirii, după cum bine se poate observa și în imagini. Cred că oamenii care au proiectat acest loc au vrut să-l facă cel mai mare din toate punctele de vedere, pentru că este și cel mai mare complex de saune din România. În acest loc găsim 7 saune tematice și 4 umede. Fiecare saună are o anumită tematică, un anumit design și ritualuri variate, cum ar fi aromoterapie și purificare, realizat prin infuzarea unor soluții de uleiuri aromatice pe pietrele vulcanice încinse din saună. Aici avem Hollywood Sauna.
Faci saună și te uiți la un film. Am reușit să intru pentru că nu este nimeni în interior. Iar cele 11 saune au o capacitate totală de 410 persoane. Pot primi 410 persoane simultan. Poate vă întrebați cum de rezistă toți acești arbori aici, pentru că în mare parte sunt arbori exotici. Ei au fost aduși de pe 4 continente și au trecut printr-un proces complex de aclimatizare și îngrijire în Olanda, timp de 700 de zile. Îngrijirea acestor palmieri este tehnologizată, ei fiind monitorizați permanent de un calculator. Haideți că am mai ieșit puțin afară pentru a reuși să mai înregistrez câte ceva, pentru că în interior este muzică. După cum vedem, au adus și măslini. Vedeta acestui loc este copacul Tree of Life, supranumit și copacul înțelepciunii, care are peste 120 de ani și este adus din China. Din câte am înțeles, acesta este copacul înțelepciunii, Tree of Life, dar această zonă nu este gata, încă se lucrează. Ce senzație plăcută să mergi desculți pe iarbă. Dacă faceți acest lucru, va trebui să faceți duș obligatoriu înainte de a folosi piscinile din interior. Este plin de italieni, se vorbește limba italiană peste tot. După care tot aici avem și cea mai mare piscină cu valuri din România, cel mai mare și spectaculos sistem de topogane de interior din Europa Centrală și de Sud-Est. Aceasta este zona Galaxy, este ideală pentru familiile cu copii, dar și pentru adulți. Un lucru important este faptul că aici nu există limită de vârstă sau de înălțime pentru copii, dar aceștia trebuie să fie însoțiți dacă sunt mai mici de 14 ani. Ia priviți acel tobogan cât este de mare. Nu este doar în interiorul clădirii, este și pe afară. V-am zis, oamenii aceștia au vrut să facă cel mai mare complex din toate punctele de vedere. Se pare că le-a reușit. În această zonă a fost amenajată o piscină cu valuri, are 6 programe, adică 6 tipuri de valuri și 16 topogane acvatice. Cel mai înalt are 12 metri, dar nu faptul că are 12 metri înălțime mi se pare interesant, ci faptul că poți alege atunci când te dai pe el unul din cele 6 programe de sunet și lumină care constituie fundalul sonor. Imaginează-ți cum este să te dai pe el în plină furtună și să fii în mijlocul fulgerelor și al tunetelor. Păcat că nu pot să filmez acest lucru în interior, pentru că ar fi fost destul de interesant de văzut. Este mare zona și încă se mai construiește. Văd un teren de fotbal, unul de volei, aici câțiva palmieri care nu arată tocmai bine. Vreau să lămurim un lucru, sunt sigur că vor fi comentarii cârcotașe care vor spune că oamenii de aici m-au plătit să vin să fac acest clip. Dar nu este așa, nu am fost niciodată până acum, este pentru prima dată și chiar îmi doream să văd acest loc, pentru că am văzut foarte multe fotografii pe internet care erau interesante, arătau foarte bine și am zis că merită. Din punctul meu de vedere, un asemenea loc cred că merită promovat. După cum v-am spus, sunt foarte mulți turiști, acest loc atrage turiști. Îmi doresc să văd din ce în ce mai mulți turiști în România, așa că vă rog să distribuiți acest clip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Din punctul meu de vedere merită, chiar dacă prețurile la prima vedere par puțin piperate, poate pentru unele persoane sunt piperate, pentru că trebuie să fim corecți, o apă 10 lei pentru foarte multe persoane este mult, dar comparativ cu ce este afară, cu prețurile din Europa, prețurile de aici sunt mici. Motiv pentru care foarte mulți turiști aleg să vină în această zonă. Acolo este zona cu saunele. Andrei a rămas acolo, eu am venit în această zonă pentru a vedea topoganele, am vrut să le văd, după care să vi le arăt și vouă. Iar în zona fast food avem un restaurant cu autoservire, o gelaterie, mai văd un bar, o să mâncăm și noi ceva mai târziu. Prețurile nu sunt micuțe, ia priviți, am luat o apă și un suc, 23 de lei, apa 10 lei, sucul 13 lei. Acum ne aflăm în zona de palm, este zona principală a centrului, cu spații de relaxare pentru persoanele mai mari de 16 ani sau adulții cu copii de până la 3 ani. Aici sunt cele mai mari piscine din acest complex, cea mai mare are o suprafață de 1200 de metri pătrați, iar după cum bine vedeți, toate piscinele de aici sunt înconjurate de foarte multe plante exotice, printre care sute de orhidee mov. Ia priviți cât de multe sunt. Par artificiale, dar nu sunt. Nu are rost să mai discutăm despre pădurea de palmieri, pentru că, priviți și voi, este o adevărată pădure. Alte 3 piscine mai micuțe sunt cu aromoterapie. Avem și o saună umedă, Rainforest. În fine, cea de-a treia zonă, zona Elyseum, este zona exclusivistă, este mai scumpă decât celelalte și interzisă celor sub 16 ani. Ce trebuie să știi este că în momentul în care cumperi biletul pentru zona Elyseum, primești gratuit acces și în celelalte zone. Exact cum am procedat noi astăzi. Noi am plătit 280 de lei pe toată ziua. O să vă arăt imediat și bonul, pentru că
îl am în rucsac la vestiare. Cred că vă dați seama că este foarte importantă vestimentația în momentul în care veniți într-un asemenea loc. Pe lângă costumul de baie și șlapi, trebuie să ai la tine prosop și eventual un halat. Halatul este obligatoriu în zona restaurantului Elyseum. Iar pentru a evita aglomerația, trebuie să vii aici în cursul săptămânii. Bine, în cursul săptămânii și prețul este ceva mai mic, nu foarte mult, cred că cu 10 lei, ceva de genul. Aici avem cele 3 piscine cu proprietăți terapeutice de care vă vorbeam mai devreme. Acesta este un bazin mineral cu apă din Marea Moartă. Concentrația este de 15%, temperatura apei de 35 de grade. Este recomandat să stați 7 minute, iar ca efect terapeutic stimulează sistemul imunitar, ameliorează afecțiunile aparatului respirator, crește rata metabolismului și menține elasticitatea pielii. Următorul bazin este cu litiu, aceeași temperatură, tot 7 minute vă recomandă să rămâneți în interior. De fapt, la toate cele 3 bazine este recomandat să rămâneți 7 minute în interior. Aici spune că litiu este răspunzător pentru buna noastră dispoziție și are un efect delicat asupra stării psihice. Diminuează efectele stresului, îmbunătățind starea de spirit. Am să intru și eu. Cât de fierbinte este apa, cred că o să rămân 10 minute. Haideți și în următorul bazin. Bazin mineral cu calciu și magneziu. Spune că întărește aparatul locomotor având efect asupra densității oaselor, reglează metabolismul, sistemul cardiac și transmite stimul nervos sistemului muscular. Haideți și aici 10 minute. Noi suntem cu 10 minute. Din păcate nu o să pot filma pentru că vă dați și voi seama, oamenii sunt în costum de baie și nu este frumos. Pe lângă asta ar trebui să cer acceptul persoanelor, să vorbesc cu fiecare persoană în parte și nu cred că are rost. Am să vă arăt și filmez tot ce se poate filma fără să încalc regula bunului simț. Pe lângă asta să știți că am întrebat dacă am voie să filmez, iar personalul de aici mi-a spus că pot filma fără probleme. Avem salate, pulpe de pui, coaste de porc, orez, cartofi. Este cam târziu acum, în care este pe terminate, dar în partea cealaltă vă pregătește pe loc, așa că stau bine oamenii și din acest punct de vedere. La baie este curat, mai devreme ați văzut restaurantul, păcat că nu pot să vorbesc acolo. Mâncarea este accesibilă, am văzut că îți fac oamenii și pad thai, mâncare thailandeză, 31 de lei porția din câte văd, fructe de mare. Am ieșit puțin afară pentru a vă spune 2-3 cuvinte, văd că a venit și ploaia, picură. De vreme era soare și bine, iar acum se pare că vremea joacă feste. În partea de sus avem saunele, am reușit să intru în 2, doar că este foarte complicat pentru că, vă dați și voi seama, sunt foarte mulți oameni în interior și nu aș vrea să deranjez. Ce frumos miroase aici! Sunt oarecum asemănătoare, spun oarecum pentru că una este cu sare, alta cu cărbune, cu lemn, am văzut. Se simt foarte puternic aceste arome de pin, de mentă. Aici avem saună cu sare de Himalaya. Abia aștept să termin cu filmatul pentru că vreau să intru în fiecare saună. Mai am și Rainforest de jos, încă nu am avut timp să intru și acolo. Am văzut și foarte multe zone în care sunt lămpi cu infraroșu, foarte multe spații de relaxare, masaj, saune tematice, gândite și amenajate în cele mai mici detalii. Ia priviți, aici avem o piscină cu selenium, iar în mijloc un bar, foarte bine gândit. Pentru asta vin turiștii în România și pentru asta vin în România. Ia priviți cât de frumos se vede seara. Toată lumea se înghesuie aici sus pentru a-și face poze. Priveliștea de aici este extraordinară. Au dat muzica puțin mai încet și reușesc să filmez. Biletele pot fi achiziționate și online, dar noi am venit direct aici, am cumpărat de aici. Cam acestea sunt tarifele. De exemplu, pentru 3 ore, un adult plătește în zona Galaxy, avem 56 de lei de luni până joi, iar 66 de lei vinerea și duminica. The Palm 74 de lei, 89 de lei în weekend, iar Elyseum este cea mai scumpă, 95 de lei, iar 115 lei în weekend. Bine, aceste prețuri sunt pentru 3 ore, pentru că poți să achiziționezi și 4 ore jumătate sau toată ziua.
ziua, cum am făcut noi. 155. Cu cardul. Cam asta este consumația, 155 de lei. Am mâncat 2 porții de mâncare, 2 ape plate și 2 sucuri. Iar aici, banii pe intrare, 280 de lei, 2 persoane pentru toată ziua. Am chemat un Bolt, varianta cea mai ieftină, plătim 50 de lei până în centru vechi. Români și scândeau o dată la 2 luni. În rest numai străini iau. Ori evrei, ori spanioli, ori italieni, ori tăreși, ori greci. Exact, asta am văzut și noi în Deci interior. asta sunt. Păi eu vă spun, eu nu iau. Eu când m-am român m-am și mirat. Cam asta a fost pentru astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest clip cu un like, un comentariu, să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Până data viitoare, numai bine!